Cărțile se amestecă bine, iar teancul se ține cu fața în jos. Primul jucător va trage 6 cărți în ordine aleatorie, le va analiza și le va așeza în ce ordine dorește, fără a le arăta celorlalți jucători. Va compune o poveste pe baza și în ordinea imaginilor din cărți. Cărților le pot fi atribuiți termeni atât cu sens propriu cât și cu sens figurat. Povestea trebuie să aibă logică. De fiecare dată când imaginea dintr-o carte a fost integrată într-un enunț, povestitorul va dezvălui tuturor cartea cu imaginea respectivă. Exemplu. Salutare, prieteni! Nu o să vă vină să credeți. Săptămâna trecută am deschis o ușă care ducea la un hol întunecat cu scări. În întuneric am observat o lumânare arzând. Am urmat lumina și am ajuns la un grup de cultiști care efectuau un ritual. Pe podea era o baltă de sânge. Unul din ei m-a remarcat și a început să mă urmărească. Am fugit la fereastră cu intenția de a fugi din casă, dar am văzut mâinile unor zombi zgârind geamul, blocându-mi evadarea. Următorul jucător preia teancul celor 6 cărți, așezate cu fața în jos, în ordinea inițială, și aruncă zarul. În funcție de cifra indicată de zar, cartea respectivă e scoasă din micul teanc de povestire și așezată pe masă, cu fața în sus, constituind recompensa. Fără o carte, povestitorul va adapta povestea, respectând ordinea cărților, pe care se presupune că a reținut-o. Exemplu. Alex devine noul povestitor. El aruncă un 3 și scoate a 3-a carte din teancul cu fața în jos. El pune pe masă cartea care înfățișează cultiștii cu fața în sus. Apoi începe să-și spună povestea bazată pe ordinea cărților rămase. Salutare, prieteni! Nu o să vă vină să credeți. Seara trecută am deschis ușa camerei mele, care părea să ducă la noi oportunități, dar în realitate era doar începutul unei aventuri întunecate. Lumina era stinsă în toată casa și curând am realizat că ceva sinistru se petrecea. M-am îndreptat spre bucătărie, unde m-am tăiat din greșeală, într-un cuțit lung și ascuțit, iar dintr-o dată prin întuneric am auzit ceva cum bătea în geam. Dacă o spune corect, povestitorul primește cartea recompensă și mai alege 2 cărți din teancul mare pe care le integrează în poveste. Exemplu de continuare a povestirii. Și se auzeau zgomote metalice puternice de lanțuri tărâte prin întuneric, de parcă o fiară mare a scăpat dintr-un loc care mai bine rămânea pe veci ascuns. Dacă un jucător face o greșeală când ajunge la o anumită carte, el se oprește din povestit, iar cartea respectivă va deveni o carte, recompensă. Astfel, cel care urmează nu mai aruncă zarul, ci doar readaptează povestea fără cartea respectivă, respectând ordinea celorlalte. Câștigă primul care adună cele mai multe cărți.